se pornește și începe a ura pe la casa colinda. Cel mai grea o mântuitoare, semn de pune anulare, semn de pune de perșuc, de sub bradă de supruc, la ureche berbenei și în colantă voi plăcăi. La mulți ani! Banii asta merg înăuntru. Nu vrem vin mamai, noi bani pentru. Mă dai la turc? Îți dau la turc. Mă turc așa. Alotele mai Ia urcă, să-i vadă turc. Aho, aho, Giuleița, cum îl cheamă? Turgai. Adu banii, Turgai, money, dolari, euro. Vino în România. România, Turgai, banii. România, sărăcii, România! România, foame. Nu-i mâncare, mamaia, adă banii, euro. Hai, pa! Ai luat banii și ai plecat, gata. Hai, pa! Ai luat banii și ai plecat.